Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod de Car Parking Roleplay. Sunt aici cu BMW-ul care l-am găsit abandonat și uitați-vă cât de frumos arată, doamne, cât frumos arată. Și azi de fapt, merg în aceea zi, azi de fapt, când, după ce am plecat, am venit acasă, m-am uitat pe OLX, bă, dar ăștia nu mi-au făcut bine, pe las. Mi-a făcut bine liniile de la masa, ceala, cum vreau să vă spun, de la, cum doamne să mai spune, de la carbon. Am ajuns că și m-am uitat pe OLX și când m-am uitat pe OLX, am dat, Ford Mustang, am căutat Ford Mustang, că vreau să-mi iau Ford Mustang. Și m-am găsit acolo și un om mi-a zis că e din București și putem să ne întâlnim. Preț negociabil, zic ok, eu vreau să-l cumpăr. Și mi-a zis că este aproape, că este și la o parcare, face niște drifturi și revin când mă să iei mașina. Bun, fraților, am revenit din BMW și mi-a zis omul că putem să ne întâlnim și semnalizarea iarna și n-am folosit-o, dar să dăm talpă de urs până acolo, blăniță de urs să-i dau. Așa, și mi-a zis omul că este aici în stai, bă, că vin 19, stai acolo. Și mi-a zis omul că, este pe aici prin zonă. Și a zis că ok, cum am spus și la început, este pe aici prin zonă, stă și face drifturi. Imediat după podul ăsta din Los Angeles. De parcă suntem în Los Angeles și nu suntem în București. Băi, oameni buni, eu trebuie să pun pauză la video și să revin, că e cu mașina. Bun, fraților, am revenit cu vama. Da. Bă, ce greu merge. Câte frame-uri, frate, am. Da, gata, și-o revenit. Am rezolvat cu vama și cu astea. Deci, cum vă spuneam, deci că suntem în Los Angeles, nu suntem în București. Sau Cernobâl, cum ai zis. În fine. Aici, oricum, trebuie să sunt tractările. Bă, cred că-l văd. Oricum este un fum așa alb, dar nu vedeți voi, nu se vede pe cameră, dar eu oricum văd. În fine. O să trag aici pe dreapta, că omul nu vrea să fie văzut. Adică nu vrea să fie filmat. Trag aici pe dreapta, sunt tractori, revin. Bun, fraților, am revenit. Când am dat de pe pauză, s-a văzut un pic din Mustang. Da, hai că l-a arătat acum. Uitați, oameni buni, ce bestie este aici. Omul, a făcut drifturi aici pe stradă. Și a zis că, eu trebuie să filmez și, să vin aici și în parcarea asta aici. Și m-a dat aici oameni buni o tură. Bă, oameni buni, și nu știți, două cerculețe aici, în mijlocul. Deci, revin din mașină, vă rog. Bun, fraților, am revenit din Mustang. Așa, acum, suntem în Mustang. Da. V-ați învățat să zic Mustang. Așa. Dar nu înțeleg ce cu car parking ăsta, că știți, că aici, sub la noi este mare, dar uitați cum arată. Uitați-vă în oglindă aici, uitați-vă. Da. Deci uitați-vă, aici a făcut driftul cu omul ăla. Proprietarul la mașină a făcut drift, așa cum vă eu. Deci uitați-vă, oameni buni, abia trageți volan și uitați. Dar e fenomenal. Fenomenal Mustangul ăsta. O să-l stăpânem sănătoți. Are 925 de cai putere, horsepower, ceva în gen. E de drift, ce să vă mai spun, 2015 parcă modelul. Deci,
Bă, dar frâne asta n-are. Bă, ați văzut, oameni buni, cum am trecut pe la graniță? Graniță, na, cum se spune. What? Deci, uitați. Frâne nu prea are, na. O avut dreptate omul să-l stăpâne sănătos. Deci uitați-vă cât de șmecherie. Na, acum o să stai iar pe filmare, că na. O să stai pe filmare că trebuie, na, mergem noi la un poligon, nu știu, așa zic că un poligon sau la, nu știu, traseul ăsta de drift, nu știu, văd eu, să pun în mod parcare și, na, revin de acolo. Am ajuns și la poligon aici, așa, la poligon, cum îi spun eu. Na, dăm și noi așa o tură cu, na, Mustangul. Na, vedem și noi cât e de mare. Bă, păi destul de mare. Nu avem ce să spunem. E perfect pentru uitați. Abia ce, da, dau talpă, uitați. Trebuie să vedeți aici. Uitați, dau frână, opa, te-ai dus. Revin că, na, până ce fac de drift trebuie să-i activez și butoane și na, durează mult. Cam prin partea asta de aici. Revin pe aici. Da, nu știu, revin. Nu știu. Oricum, da. Așa, am uitat să vă zic că montez și GoPro, adică pun camera jos pe trepie și na, revin atunci. Gata, fraților, eu sunt în mașină, deci uitați, sunt în mașină, eu nu fac nimic. Eu sunt în mașină acum. Vă dau flash-uri și na, nu știu, hai să începem cu un burnout. Na. Bă, la burnout nu stă. Stă, dar na, trebuie să-i schimb plăcuțele de frână. Dar restă. Hai să facem, da, nu știu, niște drifturi cu el. Abia ce l-am cumpărat și fac drifturi cu el. Bă, se duce bine, n-ai. Nice. Se duce, n-ai treabă. Bă, se duce. Opa. Se duce, n-ai treabă. La mine mă îndepărtează un pic de cameră, mi se apare așa, da? Mi apare aceea, da? Na, nu băgați în seamă. Fum roșu, totul, ia uitați, bă, leu, trebuia să mi-i bag și niște faruri roșu. Bă, leu, ce frumos se vedea. Dar oricum, da, hai băgăm noi camera de la, cum să vă spun, de la BMW-ul ăla, că l-am găsit abandonat, că m-am uitat cum îl cheamă, cum îi spune, 39 parcă. Bine. Mai facem un cerculeț aici și plecăm. Și încheie episodul. Revin de acasă oricum. Da. Revin de acasă, oameni buni, că na. Deci revin de acasă cu bestia. Bestia supremă. Da. S-a schimbat, nu știu de ce. Cred că am lovit camera. Cred. Nu știu. Revin. Bun, fraților, am revenit. Da, peste camera aia. Am dat peste camera și v-am zis. Mi s-a schimbat și am revenit de acasă. Mai dăm, montez GoPro și montez camera aici, mai dăm 3 drifturi aici și revin. Gata, fraților, am revenit, eu sunt în mașină și acum să mai facem 2-3 drifturi, fraților, că mi se pare prea distractiv Mustangul ăsta. Mi se pare prea distractiv. Și acum, na. 1, să facem 3 gogoșele. Opa, asta, bă, da, nu intra în copacul lui mama. 2, 3. Gata, fraților, aici 4. Opresc filmarea aici. Și, na, opresc filmarea aici și, da. Vă salută domnul Mustang.
Vă salută. Scoate, mă. Nu vrea să scoată. Trebuia să scoată pe aici, dar nu scoate. Cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Nu uitați un follow pe Instagram, aveți link în descriere, pe TikTok și toate astea. Pa, pa!